Noi n-am știut că în noaptea aceea rece, la Betleem în iesle, lângă boi, plângând, ni se năștea în grajd un rege, din cerul slavei coborât la noi. Ni te vestiseră de mult bătrânii și în visul lor profeții te-au văzut. Te așteptau și robii și stăpânii, dar ai venit și nu te-am cunoscut. De atâtea ori, cu glasuri legănate, preoții ne citeau din sulul scris. Și toți stăteam cu suflete furate de dorul lui Jehova cel promis. Dar cine ar fi putut atunci cunoaște că tu, Mesia, așteptat din viac, vei coborî smerit și te vei naște ca cel mai slab din oameni și sărac? Credeam că cerul în fulgere aprinse ne va orbi cu ochii tăi de jar, când colo tu te naști pe paie întinse la pâlpuirea unui felinar. Palatele erau și așa prea multe, puteai găsi în ele pat curat, dar ai lăsat ciobanii să-ți asculte tuiosul plâns, copile minunat. Tu, creatorul lumilor de astre, în paie, Doamne, să ajungi să stai? Din tronul tău, pe drumurile noastre, uitat și nici măcar un pat să n-ai? Dar azi, când casele sunt pline, când toți sătui trăiesc în bogății, se mai gândește cineva la tine, copile sfânt, că iarăși ai să vii? O, cum să nu, Iisuse, ia privește! Palatele te așteaptă luminos și împodobită, lumea pregătește și pentru tine un Crăciun frumos. Ți-au scos în frig afară, lângă poartă, cumva pe aici, dacă iarăși ai să treci, o iesle, ca să împarți aceea soartă, în staul să te naști.